Servus! Sunt Mihai de la Home Bistro. Azi m-am trezit cu o poftă de a mânca ceva ca la mama acasă. Și cu voi împreună am să gătesc pulpe de pui cu ciuperci în sos de smântână, servite cu mămăligă și parmezan. Așadar, să gătim! Voi începe prin a toca mărunt ceapa, usturoiul și ardeiul. Ciupercile le voi tăia în jumătate. Prăjim carnea într-o lingură de ulei încins pe ambele părți până se rumenește. Scoatem bucățile de carne prăjită într-un vas. În uleiul rămas în tigaie vom căli ciupercile tot până se rumenesc. Și apoi adăugăm ceapa, usturoiul și ardeiul. Adăugați puțină apă călduță până se moaie legumele. Puneți înapoi carnea în tigaie și mai gătiți vreo 10-15 minute, la foc mediu. Între timp, puneți puțină apă călduță și laptele la fiert pentru mămăligă. Adăugați un strop de sare și când este gata mămăliga, amestecați 2 linguri de smântână pentru gătit și 2 linguri mari de parmezan. Lăsați mămăliga să se odihnească și finalizați puiul. Dați focul la minim și adăugați smântâna dulce și pătrunjel verde din plin. Și dacă v-am făcut poftă, vă așteptăm pe www.homebistro.ro. Mama, sper că ești mândră!